Salutare mea, eu sunt Daniel și astăzi filmăm alături de leul albastru. Adică Daniel filmat alături de el. Da, tot Daniel. Ăsta e mai rău. Mai rău care a tras în mine și a picat de lume. Și am numai 10. Da, am picat de lume, bă, și acum trebuie iar să mă chem. Hai că e bine. Ce fac aici? Aleluia, bă! Sunt obligată să fac checkpoint sau. Ce m-a speriat. Bă, dar nu înțeleg acum ce trebuie să fac. Pic aici. Și nu am ce face. Și pic aici. Checkpoint jos. Am venit aici. Huc, dă bă să sar aici. Apoi n-am vrut să sar. Pic așa, bă, așa. Dă să ne asigurăm că filmăm. Plăte, bă. Doamne. Știi că o să fie din ce în ce mai greu. Da, mă, pentru mine acum e greu, bă, că nu mă orientez. Că nici măcar nu știu, n-am habar. Ești, așa. Acum nu știu pe unde. Da, pe aici. Dar bine că aici nu mai cad în void. Da. Nu iarăși cu bara. Stai, dar nu cum fac cu bara asta, am venit eu încoace. Ești la checkpoint 6. Mare treabă. Mare treabă, mă. Nu mă interesează. Ești la checkpoint 3, bă. Nu! Ești la checkpoint Nice, mă. Am făcut ce mai... Ești la 5? Ce? Tu ești la 5, parcurs 5? Nu, sunt la 9, bă. Ești la 9. Știi, când ai zis, uite, youtuberilor dați reluare când a zis când e la checkpoint 5. Și apoi ziceți în comentarii. Dar cred că eu n-am fost atent, așa-i? Așa-i? Da, i-am spus și după aia m-am mutat și am spus că... Da, deci... Bine, vă abonați pe canalul lui, el filmează tutoriale și gaming. Și mâine noi filmăm Minecraft, ca tare el filmează. Simplu că mâine o să fiu la... Eu mă urc cu... Bă. O să fiu undeva, dar el o să filmeze și o să pune pe YouTube, pe canalul lui. Păi da. Păi da, bă, păi da, ce să faci altceva? Și am mai filmat, v-am zis în episodul 1 de Roblox, că am filmat și cu el, așa-i? Am filmat un fel de mapă în care... Daniel. Daniel. Ce? Vrei să filmăm altceva în loc de parcursul ăsta? Nu. Pentru că eu îl termin cu aia. Bine, când îl termin, ne jucăm altă parte. Dar ce vrei, mă, băiete, bă? Nu ți zic. Bă, gata. Eu închei aici episodul. Da. Știe. Da. Nu, eu iese pe serverul ăsta și vă arăt eu cum să... Se joacă. Deci v-ați instalat Roblox. Deci, aveți. Asta nu vă trebuie. Asta nu vă trebuie. Nu, bla. Deci, bine, v-ați făcut cont, așa-i? Intrați la Games și vă alegeți gaming-ul pe care nu vreți. El a vrut parcurs, cel mai greu parcurs din ce, bă? Din FR? Din pământul. Din pământul. Bă, închei episodul ăsta de parcurs aici. Nu? Bă, să vezi. Deci lume, eu am fost Daniel și cu alte episoade de Roblox. Acum și veni peste 2-3 minute când termină el parcursul.
Deci el a fost leul albastru, eu am fost Lupul Gaming Bro, cu alt episod de Roblox. Bye bye! La revedere! Hai zis la revedere, hai pa!